Cum te cheamă? Olesea, o fetiță mică de 5 ani, s-a apropiat de noul venit și l-a privit cu toți ochii. Băiatul se rușina și se strângea în colț cu un tractor în mâini. Kiril, a răspuns el și a zâmbit cu gura lui fără dinți. Hai să fim prieteni. Pe mine mă cheamă Olesea, dar poți să-mi spui Lisenoc. Așa mă numește mama, și nimeni altcineva. De ce? Nu știu, dar îmi place mai mult acest nume. Bine, Olesea a întins mâna și l-a tras pe băiat în mijlocul camerei de joacă. În grup erau mulți copii, toți erau ocupați cu jucăriile lor și nimeni nu le-a dat atenție. Au jucat până seara târziu. Kiril a jucat ascultător cu păpușile, devenind tata pentru un tigru cu dungi care trebuia să gătească terci în oala de jucărie. Se pare că copiii noștri s-au împrietenit. 2 mame tinere stăteau în coridorul grupului și admirau copiii lor. Svelana, mama Olesei, era foarte mândră de fiica ei, care era mult mai dezvoltată decât colegele ei. Era mult mai deșteaptă decât ceilalți copii de vârsta ei. Desigur, fiecare mamă crede că copilul ei este cel mai bun, dar aici se putea spune fără exagerare că așa era cu adevărat. Fetița, la 5 ani, citea deja fluent, se ocupa cu aritmetica mentală și mergea într-o tabără de engleză, unde se vorbea exclusiv în limba engleză. În plus, avea calități de lider. Ceilalți copii o ascultau, iar chiar și adulții uneori îi ascultau raționamentele necopilărești. Milena, așa o chema pe mama lui Kiril, a aruncat o privire evaluatoare asupra Svelanei, a apreciat croiala rochiei, evident cusută pe comandă, poșeta de la un designer cunoscut și manicura la modă în acest sezon, și abia după aceea a zâmbit. Astăzi este prima zi. Soțul crede că copilului îi trebuie comunicare cu semenii, iar eu cred că guvernanta noastră s-a descurcat excelent cu educația lui. Poate că o guvernantă poate înlocui copiii? Poate. În orice caz, sunt fericită că fiul meu s-a împrietenit cu fiica dumneavoastră. Băiatul și-a ridicat capul la sunetul vocii mamei și, sărind, a alergat spre ea. Fetița, în schimb, s-a ridicat calm de pe genunchi și a aranjat fusta rochiei și a mers cu pași măsurați spre mama ei. Bună, micuță! Svelana a întins mâinile spre fiica ei, dar aceasta a evitat îmbrățișarea mamei și, așezându-se pe o bancă, a început să desfacă sandalele roz. Svelanei îi lipsea exact această tandrețe pe care o vedea la alte mame cu copiii lor. Chiar și acum, băiatul acela se agăța de mama lui, îmbrățișând-o de gât. De ce așa? Ea nu a apelat niciodată la ajutorul bonelor, deci Serghei îi spunea constant că guvernanta este necesară pentru statutul lor. Și să crești un copil fără să dormi nopțile este un lucru rău. Dar pe ea o creștea bunica. Mama a murit foarte devreme și îi lipsea dragostea și grija maternă. De aceea, toate minutele ei libere le dedica fiicei, în timp ce altele, lăsându-și copiii în grija bonelor, se duceau la petreceri și stațiuni la modă, văzându-și copiii câte o oră pe zi. Și ei își iubeau mamele ca și cum acestea ar fi fost cele mai bune mame din lume. Care este secretul? Poate că ar trebui să angajeze și ele pe cineva care să o ducă pe fiica ei la grădiniță și la activități? Atunci Olesea ar simți dorul de ea. Te ajut, Lisenoc? Mama s-a așezat lângă fiica ei în genunchi. Nu trebuie, mami, sunt deja mare și mă descurc singură. Desigur, mare. Svelana a sărutat fiica pe creștet și s-a îndepărtat pentru a nu-i distrage atenția în timp ce se îmbrăca. Cu colțul ochiului, a observat o mamă tânără cu fiul ei. El se tot agita și se zbătea din mâinile ei, iar ea nu putea să se descurce cu pantalonii și să încheie nasturele. Era evident că ea nu făcea asta des. În schimb, avea un costum din ultima colecție a lui Ignatiev și Cercei, care costau cât toată grădinița. Svelana știa cât de mult își aprecia soțul statutul său. A trimis fiica la cea mai bună și scumpă grădiniță, așa cum se cuvenea unui deputat. Și toți din această grădiniță, începând de la părinți și terminând cu copiii de 5 ani, aveau deja greutate în societate. Doamne, hai deja, de ce te ageți ca un vierme? Milena a dat din mâini și s-a așezat obosită pe bancă. Kiril. S-a adresat brusc fiica ei băiatului. Cum poți să-ți întristezi mama? Și, în general, ești deja mare și poți să te îmbraci singur. Acesta a încetat să se agite și a luat ascultător pantalonii din mâinile mamei. Svelana a zâmbit. Da, și aceasta nu este fiica. O fetiță înțeleaptă, deșteaptă pentru vârsta ei. Îți dai seama, mamă, că astăzi nimeni nu a vrut să se joace cu el, pentru că el a tăcut tot timpul. Iar tu ai vrut. Lisenoc a ridicat din umeri.
Dacă nu m-aș fi apropiat de el, i-ar fi fost trist să stea toată ziua singur în colț. E clar. Ești mare. Bravo. Și tata e acasă? Cel mai probabil, încă la muncă. Când ajungem acasă, îi vom suna neapărat. Bine, Olese a suspinat și s-a întors spre fereastră. Orașul se pregătea să sărbătorească anul nou, toate stâlpii erau împodobiți cu felinare, iar semnele restaurantelor și magazinelor străluceau cu ghirlande colorate. Mașina a ieșit pe șosea, iar pe fereastră a devenit plictisitor și neinteresant. Svetlana nu iubea acest drum, dar șoferul a cerut permisiunea să-și petreacă sărbătorile de anul nou cu familia, iar ea a fost de acord să-l lase să plece. Și nu voia să angajeze pe cineva nou pentru o săptămână. Principalul lucru era ca Serghei să nu se supere că ea s-a așezat la volan. Trezește-te, Sonia! Svetlana s-a întors și a mângâiat fiica pe obraz. Am ajuns! Fetița a clipit și a frecat ochii cu pumnul. Mare, mare, dar totuși încă un copil mic. Și Svetlana nu voia deloc ca fiica ei să crească atât de repede. Olesea era un copil întârziat, dorit. Ei cu Serghei se descurcaseră să aibă copii și se pregăteau să se adreseze unei clinici, dar atunci cerurile au decis să bucure o familie iubitoare, iar aproape după 10 ani de căsnicie s-a născut un mic îngeraș. Svetlana nu-și mai găsea locul de bucurie pentru fiica ei, nu ar fi dat-o niciodată la grădiniță, dar soțul considera că chiar și alegerea unei grădinițe private are importanță. În plus, acolo poți să te întâlnești cu cineva și să petreci timp în compania prietenelor, în timp ce fiica este la grădiniță. Dar nu poți să stai aici toată ziua singură. Poți pur și simplu să nu o dai la grădiniță. Atunci nu voi fi singură. Tânăra mamă s-a uitat cu speranță la soț. Nu, Olesea merge la grădiniță și punct. Pe de altă parte, mai este un an, maximum 2, și fiica va merge la școală. Știind cum este Serghei, el îi va alege cea mai bună. Doamne, să nu fie cu pensiune completă, așa cum voia el. Olesea a desfăcut centura de siguranță și a ieșit din mașină. Să mergem mai repede, e frig. Svetlana a învins mașina, a luat fiica de mână. Să alergăm. Fetița a dat din cap către mamă și a alergat, întorcându-se mereu și râzând, bucurându-se că mama nu o poate ajunge. Această grădiniță este departe de tot. Ce? Nu puteai găsi ceva mai aproape? Milena a făcut buze de silicon, a aruncat cheile pe măsuță și, fără să-i acorde atenție fiului, a început să urce scările. Aveți grijă de Kiril. A aruncat ea bonelor, care au apărut imediat ce tânăra mamă a intrat în casă cu copilul în brațe. Aceasta este cea mai bună grădiniță. Bărbatul s-a ridicat și, luându-le pe fiul în brațe, a început să se învârtă cu el prin cameră. Bună, răufăcătorule! Băiețelul râdea vesel, legănându-și picioarele în aer. Ei bine, hai să te îmbraci, apoi vom lua cina. Olesea a pregătit tortul nostru preferat. Ura! Băiețelul s-a lăsat dezbrăcat de bone și a alergat în bucătărie să vadă tortul pe care l-a pregătit Olesea, bucătăreasa lor. Bărbatul a urcat scările în dormitor și a deschis ușa, văzând-o pe soția lui întoarsă supărat. Ce ai? Această grădiniță este cu adevărat cea mai bună. Cea mai bună grădiniță? Asta înseamnă că nu trebuie să călătorești o oră până acolo. Vladimir se străduiește să evite toate ambuteiajele. În plus, tu doar îl vei lua. Dar Vladimir nu poate face asta singur. Ei bine, ești mamă, până la urmă. Băiatului îi lipsește atenția ta, dragostea ta. Și ce? Atunci de ce le plătești bani? Copilului îi trebuie comunicare cu alți copii. În curând merge la școală, trebuie să se adapteze. Și s-a săturat. Milena s-a așezat pe pat și și-a întins picioarele spre soț. El s-a așezat ascultător în fața ei în genunchi și a scos pantofii. Odihnește-te, te voi chema la cină. Milena a dat din cap și, luând telefonul în mână, s-a lăsat pe perne. Nu voia copii. Cel puțin, nu acum. Copiii sunt niște mizerii, muci pe lucruri scumpe și o siluetă distorsionată. Cu primul, slavă Domnului, s-au descurcat bonele și menajera, iar cu silueta a trebuit să se chinuie, cu un antrenor personal și un nutriționist, slavă Domnului, nu a trebuit să-l hrănească la sân. Kiril s-a născut un copil plângăcios și nervos. Plângea tot timpul, cerea atenție, iar acum va trebui să se ducă în fiecare zi după el la grădiniță, deși guvernanta s-ar descurca perfect cu asta, având acum o mulțime de timp liber, nefiind clar ce face de fapt. Mamă! Mama!
Ușa s-a deschis, iar piciorușele mici, bătând pe covorul moale, s-au ridicat de la podea și au ajuns pe pat. Te rog, ia-le. Milena l-a smuls de la ea pe fiu, care se agăța de ea cu mânuțele mici, și l-a dat tatălui. Hai, tigărașule, mama vine imediat. Îi plăcea la grădiniță. El și Olesea găseau mereu cu ce să se joace, mai ales că ea l-a învățat să-și lege șireturile. El a decis că se va căsători cu ea când va crește. Și mama lui îl lua mereu singură. Se puteau îmbrățișa pe tot drumul spre casă. Pe cine vrei să inviți la ziua ta de naștere? Chiril stătea pe genunchii tatălui, iar acesta îl mângâia pe cap. Lisenoc. Pe cine? Ce lisenoc? Animale nu ne mai trebuiau în casă. Milena a lăsat furculița și s-a uitat la fiu. Niciun animal în casă. Tatăl te va duce la grădina zoologică. Nu, lisenoc de la grădiniță. Olesea. Evgeni Vasilievici s-a uitat cu uimire la soție. Este fetița. Este prietena lui de la grădiniță. Ei petrec tot timpul împreună. Află cine sunt părinții ei și adăugă-i la lista invitaților. Și este obligatoriu? Da. Bine, mâine îi voi da invitația. Iată, ești un băiat bun. De fapt, mama noastră este o fată bună. S-a adresat el fiului, care a dat din cap și l-a îmbrățișat pe tată. Du-te, joacă-te. Băiețelul a sărit de pe genunchi și a alergat în camera de joacă. Olesea a fost invitată astăzi la ziua de naștere a unui copil. Svelana i-a zâmbit călduros soțului, care, stând la masă, răsfoia niște hârtii. Cine? El a ridicat o privire interesată spre soție. Este prietenul Olesei. Ei bine, au mers de mână cu Chiril timp de 2 săptămâni. Ea a preluat grija asupra lui. Cine sunt părinții lui? Așa a fost întotdeauna. Cel mai important este cine sunt părinții, ce fac ei, au greutate în societate. Calitățile personale și copilul în sine nu contează. Nu știu. Află mai întâi, apoi acceptă invitația. Fiica mea merită doar ce este mai bun, iar la petreceri trebuie să meargă doar la cei care sunt la același nivel cu ea. Este o zi de naștere pentru copii. Chiar este atât de important cine sunt părinții? Da, și ar trebui să înțelegi asta. Serghei începea să se supere. De câte ori i-a explicat soției că cel mai important este cercul tău de prieteni. Dacă te învârți în jurul rămășițelor, atunci și tu ești rămășiță. Banii atrag banii, doar așa, și nu altfel. Bine, voi afla, dar i-am promis deja fiicei că vom merge. Am și cumpărat un cadou. Nu trebuie să promiți copilului ceea ce nu poți îndeplini. În 2 zile, Olesea sărea între tată și mamă, ținându-i de mâini. Încetează să te comporți ca un copil, comportă-te calm, a spus tatăl și și-a aranjat haina și paltonul. Ea este copil, dragule. Svelana a zâmbit fiicei. Afară era vânt, dar în sala elegantă, unde se organiza sărbătoarea pentru Chiril, era cald și foarte vesel. Au fost invitați toate persoanele importante din afacerea construcțiilor. Câțiva politicieni și oameni de afaceri de alt nivel. Milena aștepta fiica deputatului, care s-a dovedit a fi fetița de la grădiniță. La fiecare 5 minute se uita la ușă. Copiii, care erau mulți, o iritau foarte mult. Deși au fost invitați câțiva animatori pentru a-i ocupa pe toți, ei alergau constant în sus și în jos, amenințând să dărâme fie vaza Imperiului Min, fie o statuetă scumpă adusă din India. În cele din urmă, cineva a sunat la ușă, iar pe prag a apărut familia Taranov. Serghei Iurievici, foarte plăcut să ne cunoaștem. Evgeni Vasilievici a întins mâna. Foarte bucuros de cunoștință, a răspuns Serghei Iurievici, prezentându-și soția și fiica. Chiril a alergat, a îmbrățișat-o pe prietena lui și a tras-o să-i arate cadourile. Când salutul a fost încheiat, oaspeții s-au împărțit în grupuri după interese, bărbații sorbeau băuturi nobile, discutând despre politică, iar femeile împărtășeau ultimele știri din lumea show-business-ului și modei. Până atunci, mama Olesei, care nu arăta interes pentru Svelana, s-a apropiat de ea și i-a zâmbit frumos. Copiii noștri s-au împrietenit cu adevărat. I-a făcut un semn chelnerului, invitat special pentru acea seară, a luat de pe tavă șampania scumpă și i-a oferit-o lui Svelana. Aceasta a zâmbit și a gustat vinul. Da, Olesea vorbește doar despre noul ei prieten. Seara a trecut excelent. Copiii au fost încântați de magician și de bulele de săpun, părinții, de brandy scump și șampanie și de bufet. Bucătarul, de asemenea,
invitat special, s-a străduit pe cinste, iar fiecare oaspete a descoperit un nou fel de mâncare delicioasă. Aceasta era regula principală a petrecerii VIP. Fiecare următoare trebuia să fie mai bună decât cea precedentă, altfel nimeni nu va mai veni la tine. Pe un astfel de seară, mai exact, cu acești bani, puteai cumpăra un apartament. Și știi, mi-au plăcut părinții ei. Ar trebui să invităm la cină, mai ales că copiii se înțeleg atât de bine între ei. Sergei Iurievici a zâmbit soției și a mângâiat-o pe corpul ei dezgolit. Oaspeții s-au împrăștiat de mult. Kiril dormea și el putea să se bucure de soția lui frumoasă. Da, această Svetlana este destul de drăguță. Și având în vedere ce poziție ocupă soțul ei, cred că ne vom împrieteni. Evgeni deținea un holding de construcții. Nu, el nu era fiul unui magnat al construcțiilor, era un tip simplu, muncitor și deștept, care după facultate s-a angajat la o firmă de construcții ca arhitect. Apoi a ajuns la postul de șef de departament, iar apoi, la una dintre petreceri, s-a întâlnit cu Milena și s-a îndrăgostit ca un băiat. Apoi s-a dovedit că ea era fiica șefului, dar când el o răsfăța cu flori și cadouri, nu știa asta. Ea accepta cu bunăvoință curtele, dar nu-l lăsa să se apropie, considerându-le inferior. Apoi, tatăl ei l-a luat pe acest băiat ca asistent, văzând un succesor cu adevărat demn pentru acest post, și el a devenit parte din familia lor. Aici Milena l-a apreciat pe merit, iar el, dimpotrivă, și-a băgat capul în nisip ca să nu creadă cumva că își construiește cariera prin fiica șefului. Și asta a fost, de asemenea, apreciat pe merit. Milena a fost prima care a făcut un pas spre el, iar Evgeni nu a putut să reziste puterii iubirii și dorinței de a avea un astfel de tezaur. După 2 ani, au sărbătorit nunta, iar după încă 3, tatăl ei a ieșit la pensie, predând imperiul său în mâini de încredere ale ginerele, fiind complet sigur că acesta nu-l va dezamăgi. Și, în ciuda poziției sale de astăzi și a conturilor din străinătate, Evgeni a rămas în suflet un tip obișnuit. Milena, dimpotrivă, nu a uitat niciodată cine este și cine a fost soțul ei. Chiar dacă îl iubea în felul ei, nu-i permitea să uite din ce mizerie a ieșit, chiar dacă nu era așa, și că, dacă nu ar fi fost ea și tatăl ei, nu ar fi fost el cel care este acum. Sergei Iurievici a desfăcut obosit cravata, s-a așezat pe marginea patului, a așezat-o. Da, era atât de obosită, încât, imediat ce a atins perna, a adormit, nici măcar nu a cerut o poveste. Excelent! S-a ridicat, s-a dezbrăcat de cămașă și pantaloni, a pus un halat. Mâine vei suna la agenție și vei cere să ne găsească o guvernantă. De ce? Mă descurc perfect. În plus, fiica merge la grădiniță. Acum nu ne trebuie cu siguranță. Nu vreau să aștept o oră până când tu o pui pe fiică. Sunt obosit și vreau ca soția mea să fie lângă mine. Svetlana știa că atunci când soțul vorbește în acest ton, mai bine să nu-i contest. Mâine se va trezi cu totul într-o altă stare de spirit și ea va putea să-l convingă că o femeie străină nu este necesară fiicei sale. Ea este deja prea independentă pentru vârsta ei. Și dacă Svetlana va fi privată și de acest timp pe care îl petrecea în camera de joacă, toată frumusețea părinții ei va trece pe lângă ea. Svetlana știa că Olese îi place foarte mult la grădiniță, dar îi lipsea atât de mult în timpul zilei, îi era atât de dor de caramelele ei, încât nu se putea să o îmbrățișeze și să o sărute suficient seara. Svetlana s-a căsătorit din dragoste. Lucra ca chelneriță într-un club de noapte, unde se distrau tinerii de aur, învăța și visa că va câștiga bani și își va lua mama, care suferea de o formă gravă de diabet, la ea, pentru a fi sub supraveghere. Rămânând în sat, nu ar fi putut câștiga bani pentru medicamentele de care avea nevoie mama. La una dintre petreceri, a fost observată de un tânăr cu cercei în ureche, cum i-a spus mai târziu colega ei, fiul unui politician. Dar Svetlana nu se gândea la romane. După facultate, după muncă, abia ajungea la pat și cădea în somn timp de 4 ore, și totul începea din nou. Dar băiatul era insistent. A început să vină în club în fiecare zi, o aștepta după muncă și îi oferea să o ducă acasă. După o săptămână, Svetlana a cedat, permițându-i să o conducă. Trebuia să meargă 4 cartiere. La 3 dimineața, autobuzele nu circulau, iar cele 20 de minute, aceste 20 de minute în plus de somn erau foarte binevenite. În acea seară, spunându-i îndrăgostitului mulțumesc, a sărit din mașină și s-a ascuns în spatele ușilor căminului, iar dimineața, portăreasa i-a predat un buchet imens de trandafiri, iar seara încă unul. El o aștepta la muncă și zâmbea. Și Svetlana s-a topit.
În primul rând, nimeni nu a mai curtat-o așa, iar în al doilea rând, pur și simplu s-a îndrăgostit de zâmbetul lui și de gropița de pe bărbie. Așa a început romanul lor, iar apoi, despre fata din provincie au aflat părinții lui și au invitat-o la o întâlnire de familie. Ea tremura ca o frunză de aspen, înțelegând perfect că, văzând-o, părinții vor recomanda insistent fiului să-și găsească o fată de statut. Dar, spre surprinderea ei, părinții lui Serghei au acceptat-o ca pe o fiică, iar după 7 luni, ei deja își dădeau jurămintele de dragoste și fidelitate. Desigur, nu fără ajutorul tatălui. Serghei a urcat rapid pe scara carierei. Svetlana a fost mereu alături, ajutându-le cu sfaturi și înțelegere. Serghei era o persoană destul de dură. Nu accepta obiecții și cerea de la soție supunere totală, așa cum îl învățase tatăl său. Aceste reguli le-a adus și în familia sa. Svetlana nu s-a opus niciodată voinței soțului, iubindu-le așa cum era. A învățat rapid să ierte toate nepoliticosurile pe care uneori și le permitea. Se descurca perfect cu rolul de soție a unui politician, acceptând toate regulile jocului și nu l-a dezamăgit niciodată. Și mai voia foarte mult copii, iar el, după câțiva ani, a decis că un copil nu doar că nu-i va împiedica cariera, ci, dimpotrivă, îi va oferi anumite avantaje. Și dacă Svetlana voia pur și simplu să aibă o fetiță care să-i poată oferi dragoste și atenție, el a privit nașterea copilului ca pe o investiție în viitor. Nu a manifestat prea multă tandrețe față de fiica sa, dar ea nu cerea asta de la tată. Datorită prieteniei dintre Kiril și Olesea, familiile lor s-au apropiat, poate nu atât de mult ca copiii lor, dar fiecare parte înțelegea perfect beneficiile acestei alianțe. Tații au decis chiar că, atunci când copiii vor crește, se vor căsători neapărat. Serghei, de altfel, a gândit că este obligatoriu, dar dacă se va ia o partidă mai avantajoasă pentru fiica sa, atunci obligațiile pot fi oricând anulate. Iar Evgeni a considerat că, dacă fiului său îi va cădea în plasă o fată atât de deșteaptă și încrezătoare în sine, atunci va avea noroc. Copiii au mers împreună la școală, s-au așezat împreună la aceeași bancă, au primit împreună observații și laude pentru note. Kiril era un copil rușinos, harnic și diligent. Olesea era jucăușă, dar în același timp prindea ușor orice informație și o aplica abil. Profesorii din școală nu se mai săturau de acest cuplu, iar deja în clasa a 5-a, toți colegii îi întâmpinau cu cuvintele teleteletesto, mire și mireasă. În același timp, Kiril se făcea roșu, iar Olesea își ridica mândru capul, lua de mână pe logodnicul ei și trecea pe lângă colegii invidioși. Mamele lor, în ciuda faptului că erau complet diferite, au devenit cu adevărat cele mai bune prietene, și dacă la începutul relației una dintre ele urmărea un beneficiu banal din prietenia cu familia, iar cealaltă mai mult asculta de soț decât își urma propriile sentimente, în cei 6 ani de comunicare au început să se bucure de conversațiile dintre ele. Tații au găsit interese comune în afaceri și politică și s-au ajutat reciproc în realizarea ambițiilor lor. Copiii creșteau, părinții își făceau planuri pentru viitor. În clasa a 9-a, Kiril și Olesea le-au declarat părinților că, imediat ce termină școala, se vor căsători neapărat. Svetlana, deși înțelegea că această căsătorie era deja inevitabilă, s-a speriat serios că tinerii, încă niște copii, nu vor aștepta să devină majori și vor face prostii. Dar, după ce a vorbit cu fiica ei, a înțeles că temerile ei erau neîntemeiate. O cunoștea prea bine. Olesea spunea întotdeauna adevărul. Nu suporta minciuna, avea un simț al justiției hipertrofiat. Nu te îngrijora, mamă. Sunt deja mare și pot lua decizii singură. Vom fi apropiați doar după nuntă. Fiica mea, nu cer asta. Cer doar să nu te grăbești chiar acum. Svetlana nu știa cum să explice unei fiice la fel de mature despre ce vorbește. Nu ne grăbim nicăieri. Am decis de mult că vom fi împreună, iar dacă în 2 ani sau în 5, asta nu mai are importanță. Părinții lui Kiril erau, de asemenea, îngrijorați. Au investit prea mult în fiul lor și sperau că viitorii rude îi vor ajuta să-i ofere un loc demn pe olimpiada politică. Dar pentru asta, el trebuia să învețe și să învețe, iar formarea unei familii tinere ar putea să-i stea în cale. Kiril era ascultător, dar doar cu Olesea. Ea îl manevra cum dorea, și dacă ar fi vrut, el ar fi mers să învețe acolo unde ea ar fi arătat cu degetul. Dar ei cunoșteau bine această tânără și îi aveau încredere. Au trecut încă 2 ani. Copiii se pregăteau pentru examene și pentru admiterea la universitate. Într-o săptămână aveau balul de absolvire, iar părinții erau ocupați cu pregătirile plăcute. Amândoi au terminat școala cu note excelente.
Amândoi au fost aleși regele și regina balului. Amândoi erau printre cei mai buni elevi ai școlii. Mamă, nu, eu nu voi purta această rochie. De ce? Îți stă foarte bine. Ești atât de frumoasă. Nu, nu-mi place. Și spatele este descoperit. Este ultima colecție. Tatăl a ales personal această rochie. De aceea nu vreau să o port. Eu nu sunt tu. Nu trebuie să-l ascult pe el fără intare. Voi avea un soț propriu și doar el îmi va dicta ce și când să port. Sveta s-a îndoit că fiica ei este sinceră cu ea. Mai degrabă, fiica ei va alege ce și când va purta. Dar fă-i o plăcere tatălui. Nu, eu deja am ales o rochie. Dacă vrei, putem merge împreună să o luăm. Sveta a suspinat, apoi i-a zâmbit fiicei. Bine, vom rezolva cu tatăl cumva. Serghei Iurievici a câștigat, în acești ani, respect și influență în politică. Nu mai lupta atât de aprig pentru a face ceea ce trebuie pentru a fi acceptat de societate. Acum putea să dicteze și să creeze reguli, iar ceilalți erau obligați să le respecte. El considera că fiica sa era cea mai bună achiziție a sa. Îi plăcea că familia lor va beneficia de pe urma alianței cu familia lui Kiril, așa că de data aceasta el va ceda în alegerea rochiei. Sveta se uita la fiica ei frumoasă în salonul de rochii de seară, grațioasă, subțire, încă puțin unghiulară, dar era normal la vârsta ei. Cu o talie subțire și părul lung, da, pe fund. Nu era foarte înaltă, mai degrabă de înălțime medie, dar era atât de armonios construită încât bărbații, în ciuda vârstei ei fragede, se întorceau după ea. Fiica ei nu voia să crească atât de repede. În curând va avea propria familie, proprii copii, mama va fi pe plan secund. Această rochie este superbă, ai dreptate. Îți stă mult mai bine. Olesea a privit cu recunoștință la mamă și a îmbrățișat-o. Pur și simplu noi, Kiril și cu mine, voiam să arătăm ca un cuplu adevărat. Înțelegi? Iar acea rochie nu se potrivește deloc cu costumul lui. De fapt, este o surpriză. Bine, inventatoare, luăm rochia ta. Mulțumesc, mămico. Sveta stătea la masa de prânz și citea o revistă, bucurându-se de cafeaua de dimineață. Svelana Alexandrovna, menajera palidă și confuză, nu știa cum să-i comunice stăpânei ceea ce tocmai văzuse la televizor. Ce este, Olga? Acolo este... Doamne, ce s-a întâmplat? Poți să spui normal? Svelana s-a ridicat și a mers acolo unde indica menajera. Intra în bucătărie, a simțit o tensiune teribilă în cameră. Personalul de servire, toți, ca la un semn, și-au întors capetele și s-au uitat la stăpână. Sveta a ridicat fața palidă spre imaginea de pe televizor și a auzit deja că se vorbește despre Serghei. Conform datelor Comitetului de Investigație, între 2016 și 2020, Serghei Iurievici Taranov, împreună cu contabilul șef al Rus Resurs Irina Vladimirovna Kazina, în cadrul unui grup criminal organizat, împreună cu fostul guvernator al regiunii Voronej și alte persoane din Moscova și Voronej, au primit de la un holding de construcții rutiere o mită în domeniul distribuirii contractelor de stat pentru întreținerea, construcția și repararea drumurilor, în valoare totală de peste 3 miliarde de ruble. Un reporter cu o față complet impasibilă citea știrile, iar pe ecran, soțul ei era scos din birou cu cătușe. Sveta stătea în mijlocul bucătăriei, palidă, întinsă ca o sfoară, iar lângă ea, menajera stătea în tăcere și se temea să se miște. Opriți asta! Toate acestea sunt provocări și calomnii. Serghei Iurievici va fi acasă chiar astăzi. A ieșit din cameră și, sub privirile tăcute și confuze, s-a dus în camera ei, a scos telefonul și deja voia să-l sune pe soț, când numărul lui a apărut pe ecran. Serghei, cu o voce agitată, tremura ușor, ia toate banii din safe și plecați la mama. Tot ce spun, este ce? Adevărul? Mai auzit, a întrerupt-o Serghei, dar conturile sunt blocate după proces, iar eu nu pot evita asta. Toate bunurile vor fi confiscate în favoarea statului. Serghei, adună-ți lucrurile și pleacă. În telefon s-au auzit tonuri de ocupat. Nu, nu va pleca nicăieri. Nu va fugi ca un hoț. Nu. Niciodată. Mamă, Olesea a intrat în cameră cu un tablet în mână și a atins ecranul cu degetul. Oprește. Ce vom face? Nimic. Tatăl nu este vinovat de nimic. Va fi absolvit, iar în curând toată lumea va uita. Dar ce despre balul de absolvire? Vei purta rochia ta frumoasă și cu capul sus vei merge la bal alături de logodnicul tău.
Olesea s-a așezat lângă mamă și a îmbrățișat-o. Suntem bine, nu-i așa? Desigur, soarele meu. Svelana abia își ținea lacrimile. Olesea stătea în fața oglinzii admirând coafura pe care mama a ajutat-o să o facă. Nu voia să meargă la frizer. Ultimele zile au fost foarte stresante pentru ei, toți umblau prin casă și se temeau să se uite în ochii celorlalți. Nimeni nu știa ce îi așteaptă mâine. Chiar și Chiril a refuzat întâlnirea de ieri, invocând o ocupare, deși imediat după emisiune a sunat să o susțină și să-i spună că familia lui nu crede în ceea ce se spune despre tatăl ei. A ales parfum, a aplicat luciu de buze, s-a uitat la ceas. Chiril ar fi trebuit să ajungă în curând. Pentru un certificat excelent, tatăl i-a dăruit o mașină nouă. I s-a promis și ei că îi vor cumpăra o mașină, dar mai întâi admiterea la universitate. A sunat la ușă. Olesea a apăsat pe buton și cu un zâmbet pe față s-a pregătit să-l întâmpine pe Chiril. Ești foarte frumoasă. Chiril i-a întins un buchet în mâini. Hai să mergem, taxiul ne așteaptă. Taxi? Dar ce se întâmplă cu mașina ta? Olesea s-a uitat la el, neînțelegând. Hai, pe drum îți explic. Olesea l-a ascultat în tăcere pe Chiril, lacrimile de supărare și dezamăgire îi apăreau în ochi. Nimic, toate acestea sunt din cauza mamei. Ea tot timpul ascultă bârfele și le răspândește. Tatăl l-a spus că va face tot ce depinde de el pentru a-l absolvi pe tatăl tău. Știi că i-au retras mandatul de deputat? Mama a cerut să ascultăm mai puțin știrile. Nu cred că tatăl meu este hoț. Totul se va rezolva. Cu siguranță va fi absolvit. Sunt sigur că Serghei Iurievici nu este vinovat de nimic. Și ce i-ai spus mamei? Nimic. Nu-mi pasă ce crede ea. Așa cum nu i-a păsat ei de mine toată viața. Mă descurc și fără mașină. Principalul este că ești lângă mine. Mulțumesc. Olesea a înclinat capul și l-a sărutat pe Chiril pe obraz. Starea de spirit era stricat. Nu se gândea că din cauza tatălui, mama lui Chiril ar putea să interzică să comunice cu ea. Chiar dacă s-ar presupune că tatăl este implicat în ceva, ce legătură are ea cu asta? Cu aceste gânduri, au intrat în sala de bal. De îndată ce au pășit înăuntru, în sală a fost o tăcere apăsătoare timp de câteva minute, iar toți s-au uitat la Olesea. Cineva a întors intenționat nasul, cineva s-a întors cu dezgust, cineva a privit cu milă în direcția Olesei și a întors privirea. A simțit cum Chiril îi strânge degetele, și-a ridicat mândru capul și au mers spre masa de bufet. O școală privată este o lume proprie. Aici sunt adunate toate viitoarele elite ale societății, părinții cărora se cunosc nu personal, dar cu siguranță de la distanță. Ei, începând din clasa 1, își dictează odraslelor cu cine ar trebui să se împrietenească și pe cine ar trebui să evite, pentru că părinții copiilor au o reputație îndoielnică. Aici există clanuri proprii, copii ai părinților cu conturi în bănci străine de 5 generații. Există clanul nou-veniților, care au trecut din mocirlă în prinți, cum se spune. Există clanul copiilor politicienilor și clanul copiilor care nu se descurcă, nici cu o familie cu un trecut bogat, nici cu o familie care a muncit din greu pentru a-și asigura copiilor cele mai bune lucruri. Existau în această societate și cei marginalizați, iar de data aceasta Olesea a fost desemnată ca atare, care anterior era respectată de toate clanurile. Cineva a decis personal să nu mai comunice cu ea, fiica unui hoț, altora le-a fost interzis de părinți, iar alții au decis pur și simplu să aștepte și să vadă ce se va întâmpla cu ea și familia ei. Râsetele din spate și șușotelile se auzeau în spatele cuplului. Cineva a început intenționat să vorbească tare despre corupție. Nu le da atenție, sunt doar proști, a spus Chiril în șoaptă. La cuplu s-a apropiat directorul școlii. Olesea, pot să te iau un minut? Desigur, Vladimir Alexivici. Ea l-a privit cu recunoștință pe Chiril și s-a îndepărtat cu directorul. Pleacă, a șoptit Olesea cu buzele tremurânde, iar fața ei s-a contorsionat de o durere atât de mare, încât, neputând suporta, câteva lacrimi au curs pe obraz. Ești cu mine, Olesea? Ce s-a întâmplat? Dacă pleci acum, semnezi fiecare cuvânt care se spune despre tatăl tău. M-au rugat să părăsesc balul. S-a întors și a mers repede spre ieșire. Deja pe prispă, Chiril a ajuns-o din urmă. Nu înțeleg nimic. Cine a cerut? Conducerea școlii. Au cerut să nu le strici sărbătoarea. Asta Olesea a întins certificatul pe care ar fi trebuit să-l primească solemn tuturor absolvenților în acea seară. Nu voi lăsa așa. Nu au dreptul. Acum îl sun pe tată. Oprește-te.
Tatăl tău nu va influența nimic. Comandă-mi un taxi. Eu vin cu tine. Așteaptă 5 minute. Voi lua și eu certificatul. Olesea stătea pe trepte, cu umerii lăsați, cu lacrimi în ochi. El ar fi dat totul ca să nu-i vadă lacrimile. Vrei să mergem pe malul apei să ne plimbăm? Vreau. Să mergem. Svelana stătea în sufragerie și citea documentele pe care le aduseseră executorii judecătorești. Mâinile îi tremurau ușor, dar încerca să arate că nu-i pasă de ceea ce aduseseră. Va trebui să eliberați casa în termen de 3 zile. Tot ce se află în această casă este, de asemenea, sub sechestru. Puteți lua cu voi doar lucrurile personale. Procesul nu avusese loc încă. Nu aveți dreptul să ne evacuați din propria noastră casă. Avem până la proces această casă, la fel ca toate celelalte bunuri imobiliare ale soțului dumneavoastră, va fi sigilată. Plecați. Aceasta este încă casa mea, cel puțin pentru 3 zile. Svelana s-a ridicat și s-a întors spre fereastră. Îmi pare rău. Executorul, adunând toate documentele, a ieșit din cameră. Doamne, ce să fac? Ce va spune fiicei? Ce vor spune oamenii? A alergat în biroul soțului, a deschis seiful și a început să pună tot conținutul în geantă. Banii erau puțini, dar suficienți pentru început. Bijuteriile pe care Serghei i le-a dăruit de-a lungul vieții lor împreună constituiau o avere. El nu a fost niciodată zgârcit cu cadourile, considerând atât soția, cât și fiica ca pe o vitrină prin care era evaluat de cei din jur. A scos o cutie de catifea pe care nu o mai văzuse înainte. Înăuntru era o armă. Metalul rece și negru i-a ars mâna. Nu o va lua cu ea. S-a dus în dormitor. A lăsat geanta pe jos lângă valiză. Așa. Aceasta este siguranța lor. Trebuia să vorbească cumva cu personalul, să-i compenseze, să se scuze, să promită că, imediat ce Serghei va fi absolvit, îi vor invita înapoi. Desigur, dacă nu găsesc până atunci un alt loc. Doamne, cât de rușinos! A scos din nou geanta și a început să pună banii. Nu au bani cu vulpea. Acum va da totul personalului. A fost o discuție foarte dificilă. Svelana s-a străduit să nu plângă în fața personalului. Fiecare persoană pe care o numea se apropia, lua plicul, cineva în tăcere, ascunzându-și privirea, cineva spunea câteva cuvinte. Anastasia, care o ajută în bucătărie, a îmbrățișat-o pe fosta stăpână. Și, în sfârșit, cu o ceremonie grea de despărțire, Svelana a rămas singură în casa întunecată și pustie. Voia să sune fiicei, dar a decis să nu-i strice sărbătoarea. A stat în tăcere aproape 2 ore, iar apoi, deodată, a tresărit, ca și cum s-ar fi trezit dintr-un somn lung și înfricoșător, și s-a dus în dormitor, oprindu-se la fiecare treaptă a scării și scoțând fotografiile de familie. Amintirea fericirii lor în această casă nu-i va fi luată de nimeni. Mamă, suntem acasă! A auzit vocea din hol, apoi pași rapizi, iar pe pragul dormitorului a apărut mai întâi fiica, iar apoi Chiril. Ce s-a întâmplat? Unde sunt toți? Ați venit atât de devreme? Seara a fost foarte plictisitoare, a spus Olesea cu o voce plină de emoție. Ce s-a întâmplat? Svelana a simțit imediat că s-a întâmplat ceva neplăcut. Mamă, hai să bem ceai. Svelana a dat din cap și s-a grăbit în bucătărie. La masă, fiica a împărtășit știrile. Svelana a fost nevoită să-i povestească despre iminenta evacuare și despre faptul că a trebuit să desfacă personalul. Chiril a tăcut tot timpul. Mâine vă veți muta la noi. S-a ridicat și s-a uitat serios la cele 2 femei. Și asta nu se discută. Voi vorbi cu părinții. Sunt sigur că vor fi doar bucuroși. S-a ridicat de la masă, a sărutat-o pe Olesea pe obraz și a dat din cap către Svelana. Până mâine. Până mâine. Nu, dragul meu, cât timp locuiești în această casă, eu decid pe cine să las în casă și pe cine nu. Milena s-a uitat iritat la fiul ei. Și tu ce taci? Îți poți imagina ce se va întâmpla cu reputația ta dacă vom lăsa în casă soția și fiica lui? Ea este logodnica mea. Fiul meu are dreptate. În mare parte, ceea ce avem acum, îi datorăm legăturilor lui Serghei, ultimul contract. Ați înnebunit? Nu au niciun ban, nici reputație. Logodnica ta a fost dată afară de la bal. Chiril nu s-a mirat deloc că mama era la curent cu toate evenimentele de ieri. Mai mult, comportamentul tău aruncă o umbră asupra familiei noastre. Milena s-a încruntat iritat. Așa, deci.
Capul familiei, care până acum a fost mereu sub papucul soției sale, s-a ridicat. Du-te la Olesea și lasă-i să se mute aici. Nu se știe ce se va întâmpla cu Serghei, dar nici nu contează. Nu putem abandona prietenii în nevoie. Și ar trebui să-ți fie rușine. Ea este prietena ta. Nu mă împrietenesc cu sărăcile. Milena și-a încrucișat brațele pe piept. Vrei să-i lași în casă? Te rog. Dar nunta nu va avea loc, iar asta nu este decizia ta. Du-te, fiule. După o oră, pe pragul casei lor stăteau Olesea și Svelana. Ce ne bucurăm că ați decis să rămâneți la noi. Milena îi întâmpina pe o față înghețată. Iar femeile au simțit imediat falsitatea. Deci cu câteva minute înainte, Chiril îi asigurase că părinții, fără a aștepta această discuție, le-au propus să se mute la ei. Evgeni a îmbrățișat-o călduros pe Svelana și a ajutat să aducă valizele. Camerele sunt deja pregătite, așezați-vă. Katia vă va ajuta, a dat el din cap către menajeră. Cina a avut loc într-o atmosferă tensionată, nimeni nu știa despre ce să vorbească, doar Chiril vorbea vesel, încercând să-i amuze pe toți. Invocând o durere de cap, Svelana a plecat în camera ei mai devreme decât toți. Așa, deci. Milena Bestuca a intrat în dormitor. Fiul meu și soțul pot să se comporte cât vor ca niște vecini binevoitorii, dar să știi, nu am de gând să-mi pierd poziția din cauza unor asemenea ca tine. Tocmai mi se dă afară managera, vei lucra în locul ei. Svelana nu se aștepta la o astfel de întorsătură din partea prietenei, dar, pe de altă parte, aici va putea să aștepte liniștită procesul, iar apoi va decide ce va face. Sunt de acord, dar nu-i spune fiicei. Da, te rog. Ah, da, cred că înțelegi că căsătoria copiilor noștri este acum imposibilă și ar fi mai bine să-i explici tu fiicei tale. Milena s-a întors pe tocuri și a ieșit din cameră. Așa a început viața lor nouă. Pentru fiica ei, Svelana pur și simplu o ajuta pe prietenă în gospodărie, deoarece managera ei s-a îmbolnăvit brusc. Pentru prietenele Milenei, ea a devenit un simplu personal de servire, iar când acestea, la o pauză de cafea, întrebau despre soarta soției politicianului arestat, ea doar ridica din umeri și spunea că este pur și simplu milă de ea. Nu au deloc cu ce trăi. Le-am oferit adăpost și muncă, căci, în cele din urmă, trebuie să ne ajutăm unii pe alții, spunea ea cu o voce plină de tristețe. După o lună, a avut loc procesul. Tribunalul municipal din Moscova l-a găsit pe Serghei Iurievici Belov vinovat de primirea de mită în sumă mare, l-a condamnat la 10 ani de închisoare cu regim sever, l-a amendat cu 500 de milioane de ruble, l-a privat de distincții și a confiscat bunurile în favoarea statului. Desigur, au făcut apel, dar după o lună, instanța a menținut sentința. Tot acest timp, Svelana a sperat că soțul ei va fi absolvit, că tot ceea ce se întâmplă acum este doar un coșmar. O singură veste o încuraja. În ciuda hărțuirii brutale din partea foștilor prieteni, Olesea a suportat cu stoicism toate atacurile. Chiril, ca un cavaler credincios, nu s-a despărțit de ea nici măcar o clipă. De câteva ori a venit acasă cu nasul spart. Pregătește-te, hai să mergem să depunem cererea. Ce? Te va accepta. Voi avea doar 18 ani peste o lună, dar vom spune că ești însărcinată. Chiril, dragul meu, de ce atâta grabă? Când vei deveni soția mea, toți se vor liniști. Mi-e frică, asta nu va ajuta. Vei avea un alt nume și o poziție complet diferită. În plus, să fim sinceri, mama ta nu are bani pentru educația ta. Când vei deveni soția mea, această problemă va fi rezolvată. Mama se pregătea să vândă bijuteriile. Nu, nu va fi nevoie de asta. Ești sigur că vrei să te căsătorești cu mine? Sunt sigur, iubita mea. Chiril s-a apropiat de logodnica lui, a îmbrățișat-o, a strâns-o la piept. Sunt sigur. Nu era sigur că mama nu va face un scandal, dar știa că tatăl său îl va susține în orice caz, nu era sigur că asta va ajuta să evite bârfele, dar era sigur că tot ce s-a întâmplat în ultimele luni nu a făcut decât să le întărească relația. Svelana stătea în tren și, sub zgomotul roților, se uita pe fereastră. A făcut alegerea corectă. Fiica ei va fi cu siguranță fericită. Da, nu va avea cea mai bună soacră din lume, dar are pe Chiril. Împreună vor putea depăși toate greutățile. Iar dacă va avea nevoie de ajutorul ei, ea va fi întotdeauna aproape. Cu 2 zile în urmă, când felicitările pentru împlinirea 18 ani ale Olesei s-au stins, tinerii au anunțat că depun documentele la oficiul stării civile. Milena a tăcut la masă. Evgeni a fost sincer bucuros.
Deși Svelana lucra în familia Milenei, pentru toți ceilalți era oaspete, așa că stătea la masa comună. Și, slavă Domnului, fiica nu bănuia în ce condiții trăiau în această casă. Dar apoi, când toți s-au retras în camerele lor, în dormitorul ei, ca de obicei fără să bată, a intrat Milena. De mult nu mai erau prietene. Da, probabil că niciodată nu au fost. Era mai convenabil să se împrietenească cu familiile până la un moment dat. Înalta societate nu tolerează greșelile. Svelana a simțit asta foarte acut. Așadar, draga mea, știu că fiul meu va merge împotriva voinței mele, tatăl lui îi îndeplinește toate dorințele, pot închide ochii la faptul că logodnica fiului meu este fiica unui hoț, în cele din urmă, în curând va purta numele nostru. Și mă voi asigura că trecutul nu va mai fi niciodată menționat. Dar tu ești deprisos aici. Le amintești tuturor pe cei pe care, în esență, i-am adăpostit în casa noastră, așa că să nu mai fii aici mâine. Svelana a ridicat ochii surprinși spre Milena. Da, du-te în orașul tău, de unde ești, și să știi, dacă nu pleci, nunta nu va avea loc. Și astfel, Svelana, lăsând o notă fiicei și o cutie cu toate bijuteriile, a ieșit disde dimineață din casa străină și s-a dus la gară. Voia doar un lucru, ca fiica ei să fie fericită, iar umbra trecutului familiei lor să nu cadă niciodată asupra ei. În cele din urmă, fetița nu este vinovată de nimic. E bine că Evgeni înțelege asta, iar Milena, ea va întoarce totul astfel încât să iasă din toată această poveste ca o învingătoare. Nu-i părea rău pentru trecut, nu era frică de prezent. Acasă o așteptau părinții, la care nu mai fusese de mult, dar nu-i uitase niciodată. Le trimitea mereu cadouri și bani și suna foarte des. Acolo va fi liniștită și bine. Iar de muncă nu era frică. Olesea stătea în mijlocul dormitorului în care locuia mama și ținea în mână o foaie. Ah, uite-te unde ești. Kiril a intrat în cameră. Te caut peste tot. Dar mama unde este? A plecat. M-a părăsit, îți dai seama? Olesea a pus scrisoarea pe masă și a deschis cutia. Wow! Aici este o avere. Da, tata iubea să investească bani în mama și în mine. El considera că femeile lui trebuie să aibă tot ce este mai bun și mai scump. Kiril s-a apropiat de Olesea și a îmbrățișat-o pe umeri. Ei bine, poate că este și mai bine. În curând toată lumea va uita scandalul și vei recâștiga toți prietenii tăi. Nu am prieteni. Dacă acum m-au întors spatele, mă vor trăda și data viitoare. Am avut doar mama și pe tine. Eu voi fi mereu lângă tine, iar mama nu va dispărea nicăieri. Vom putea merge să o vizităm, iar când vom avea propria noastră casă, o vom lua la noi. Așa-i? Desigur, iubirea mea, promit. Tinerii nu voiau o nuntă grandioasă. În aceste circumstanțe ar fi fost o prostie, iar puțini ar fi venit. Dar Milena s-a încăpățânat și a declarat că nunta va fi cea mai strălucitoare, iar ea se va asigura că la această nuntă vor fi toate elitele societății. În cele din urmă, fiul ei se căsătorește, iar tot ce ține de familia ei trebuie să fie la înălțime. Cu ce resurse a reușit să-i facă pe toți să tacă și să închidă ochii la cine este logodnica fiului ei va rămâne un mister pentru întreaga ei familie, dar la sărbătoare s-au adunat într-adevăr toate elitele cu toți urmașii lor, foști prieteni ai tinerilor, cărora li s-a spus că acum pot să se împrietenească. Atât de multă falsitate, lingușire și șușoteală nu a fost niciodată în spatele cuiva, dar Milena a oprit toate discuțiile doar cu o privire regală. Dacă măcar odată îți vei lăsa privirea în jos, o învățaia pe viitoarea noră, totul va fi în zadar. Înțelegi? Acum porți numele nostru de familie, iar acesta nu este pătat și nu va fi pătat. Și trebuie să te străduiești să nu-mi pară rău de decizia mea. Olesea știa că acum soacra ei nu o prea iubește. E de înțeles. După acel scandal, nu orice mamă ar permite fiului să comunice cu ea. Da, nici ea nu ar fi permis, dacă nu era Kiril. Se uită cu recunoștință la soțul ei și îi trimise un sărut în aer. Au fost despărțiți pentru scurt timp, un grup de tineri s-a adunat pentru a-i felicita pe tineri. El a zâmbit înapoi și, cerându-și scuze, s-a grăbit spre tânăra sa soție. Sărbătoarea era în plină desfășurare, când Olesea a fost chemată să șoptească de o fostă colegă de clasă, una dintre puținele care nu o judecase la festivitatea de absolvire, dar nici nu o susținuse, lăsându-și privirea în jos. Nu înțeleg cum ai avut curajul să faci un astfel de pas? Ea și-a strâmbat nasul, gustând dintr-un pahar cu șampanie. Ca și cum ai mânca o lămâie, așa spune mama, aproape toată lumea economisește la vinul scump. Despre ce vorbești, Veronica?
Dar tu nu știi? Mama ta a lucrat în ultimele luni pentru soacra ta, toată lumea știe despre asta. Ea însă și le-a spus tuturor că locuiți la ei ca servitori. Nu, nu este așa. Olesea era atât de indignată de cuvintele Veronicăi, încât voia să plece, când următoarele cuvinte o opriră. Atunci de ce mama ta nu este printre invitați? Olesea nu a putut răspunde la această întrebare. Nici ea nu știa răspunsul. A sunat de câteva ori mama, a rugat-o să vină, dar mama a spus niște scuze absurde, iar ea era singura fiică, și aceasta era nunta ei. În cele din urmă, Olesea a decis că mama pur și simplu nu vrea să se întâlnească cu foștii prieteni care, în loc să o susțină, s-au întors împotriva ei. Dar dacă nu este așa, nu te cred. Olesea și-a îndreptat umerii și a privit-o provocator pe Veronica. Întreabă pe oricine. Soacra ta a trecut pe la fiecare pentru a povesti cum a primit-o pe săraca aproape orfană în casă și cum a închis ochii la faptul că ești fiica unei servitoare. Veronica s-a întors și, chicotind, s-a îndepărtat. Ce s-a întâmplat? Nu ai față. Chiril a apărut din neant. Hai să mergem. În curând va fi prima dansare. Starea de spirit nu era deloc propice pentru dans. De fapt, voia să plângă. Dacă Milena a umilit-o cu adevărat pe mamă, obligând-o să lucreze pentru ea, atunci trebuia să se răzbune. Era sigură că Chiril nu știa ce face mama lui. S-a forțat să zâmbească soțului și i-a întins mâna. Oaspeții priveau cu inima strânsă la mire și mireasă, încercând să le citească fețele îndrăgostite. În acele momente, toată lumea a uitat de cine a ales fiul magnatului cunoscut ca soție și de toată drama familiei miresei. Chiril și Olesea au deschis partea de banchet a sărbătorii, iar oaspeții s-au apucat cu plăcere de mâncare. Fără a aștepta sfârșitul sărbătorii, Chiril și Olesea, sub strigăte și fluierături, s-au urcat în limuzină, unde erau deja încărcate lucrurile lor, și au plecat spre soarele arzător și nisipul alb. Până la începutul școlii mai era aproape o lună, iar ei aveau 2 săptămâni întregi pe care le puteau dedica odihnei. Când te odihnești cu familia, cu părinții, este cu totul altceva. Chiar și acolo, pe țărmul oceanului, trebuiau să-și supravegheze vorbele, mișcările, cum se îmbracă și cum se odihnesc. Tatăl ei nu i-a permis niciodată să se arunce în mare de la distanță. Încă din copilărie, repeta adesea, ești purtătoarea numelui nostru, nu trebuie să te comporți ca un copil, toată lumea te privește, cum te tratează pe tine, așa ne tratează și pe noi. Tatăl se lăuda mereu cu statutul său. Îi părea că peste tot există cineva care ar putea să-l vadă pe el sau familia lui într-o lumină nepotrivită. Chiar și la toaletă mergea cu cravată, iar cu fiecare an, caracterul său devenea din ce în ce mai snob. Abia acum Olesea a înțeles cu adevărat ce înseamnă să te odihnești. Lor nu le păsa deloc cine îi privește, cu cine stau la aceeași masă și cât costă acea șampanie. Pur și simplu trăiau așa cum voiau, și le plăcea foarte mult. Olesea strălucea de fericire coborând pe scara avionului. Cele 2 săptămâni au trecut ca o clipă. Ea și Chiril s-au cunoscut ca bărbat și femeie, și aceasta a fost cea mai bună descoperire din viața ei. Au fost primii unul pentru celălalt, așa că își ofereau afecțiune așa cum le dicta inima, nu experiența. Chiril, îmbrățișând-o cu dragoste pe aleasa sa, îi șoptea ceva la ureche. Ei păreau atât de fericiți și îndrăgostiți. S-au bronzat, ca de altfel majoritatea cuplurilor, la zborul internațional. Cum a fost vacanța, dragă? Milena l-a sărutat pe fiul ei pe ambele obraje, fără să atingă buzele de fața lui, ca să nu-i strice machiajul. Excelent, mamă! Dar unde este tatăl? Dar, ca de obicei, la muncă, Milena a dat din genele false și s-a întors de la cuplu, fără să se uite la noră. Olesea nu s-a supărat deloc de această întâlnire. Nu era dor de soacră, amintindu-și conversația cu Veronica, și nimeni nu putea să-i umbrească fericirea. În vacanță, ea și Chiril au decis că, pe durata studiilor, vor închiria un apartament mai aproape de institut, iar imediat după absolvire se vor muta în noua lor casă, pe care tatăl le-o promisese în ziua anunții lor. Desigur, erau încă prea tineri pentru a avea o casă proprie, dar toate acestea sunt doar o chestiune de timp. Înainte de cină, tatăl și fiul s-au închis în birou, probabil pentru a discuta niște probleme importante, iar Olesea și Milena au rămas singure la masă, așa cum soacra cerea să fie numită de toți membrii familiei. Niciun patronim. Sunt încă prea tânără pentru a fi numită oficial, cu excepția servitorilor. Desigur. Olesea tăcea. Se simțea incomod în compania soacrei. Nu știa unde să se așeze. Așadar, dragă,
Înțeleg perfect că, căsătorindu-te cu fiul meu, ai câștigat la loterie, dar există un dar. Fiul nostru, și tu împreună cu el, desigur, sunteți pe cheltuiala noastră. Ești deja adultă pentru a înțelege că în această viață nimic nu se dă fără motiv. Așa că, începând de astăzi, vei curăța personal camera mea. Olesea s-a uitat la soacră cu ochii mari, procesând informația. Doamne, de ce are nevoie de asta? Ca să o umilească? De ce? Ca să-i arate locul? Nu va uita niciodată asta. Dragul meu tată nu va permite asta. Sau pentru a merge la vecini și a povesti că nora ei îi este servitoare. Ei bine, nu, pur și simplu nu este în statutul ei. Nimeni nu va înțelege și nimeni nu va aproba. Poate că pur și simplu a înnebunit, a umilit-o pe mama ei, iar acum pe ea? Olesea tăcea, iar Milena s-a sprijinit de spătarul scaunului și a încrucișat brațele pe piept și a privit-o de sus pe fată. Olesea ar fi putut să spună tot ce gândește despre această femeie. Era supărată nu pentru ea, ci pentru mama ei, care tăcea. A apărut imediat un sentiment de singurătate, dorind foarte mult să o îmbrățișeze. Dacă acum își va exprima toate gândurile, va câștiga un dușman în această casă, iar el există deja, dar atunci vor juca deschis și toată lumea va vedea, inclusiv Chiril. Iar Olesea nu voia ca Chiril să aleagă între ea și mama lui. Nu-mi este greu. A scos Olesea și deja voia să se ridice de la masă și să plece, ca să nu spună prea multe. Atunci bărbații au intrat în sală. Nu v-a fost dor de noi? A întrebat Evgeni Vasilievici. Olesea a zâmbit și s-a apropiat de soție pentru a o săruta pe obraz. Aceasta s-a întors nemulțumită, arătând prin toată atitudinea ei că s-a supărat că a fost făcută să aștepte. A dat un semn economului că se poate servi cina. Pe tot parcursul cinei, Olesea a tăcut. Chiril, simțind schimbarea stării de spirit a soției, a încercat să o ridice, amintindu-și de întâmplări amuzante din călătorie. Milena, ca de obicei, se comporta ca o împărăteasă, în timp ce Anna, acceptând avansurile soțului, Olesea nu a înțeles niciodată de ce Evgeni Vasilievici suportă o astfel de atitudine față de el. Chiar a întrebat odată despre asta pe Chiril. Tatăl o iubește foarte mult pe mama. Dar ea? Nu iubește pe nimeni. Cât mă știu, doar tatăl s-a ocupat de mine. M-a trimis în camera de joacă. De ce nu ați adus gheață? Nu pot bea un vin atât de cald. S-a uitat mai întâi la economistă, apoi și-a îndreptat privirea spre Olesea. Dragă, nu aduci gheață? Două perechi de ochi, soț și fiu, s-au fixat pe Milena, aceasta a dat din numeri. E atât de greu? Nu aduc. Olesea a zâmbit economistei, care stătea nici vie, nici moartă, știind că nu este o obligație, apoi a dat din cap lui Chiril și a mers la bucătărie. Ce faci? Chiril o privea pe mamă cu o privire furioasă. Ea nu îți este servitoare. Ea este soția mea și un membru cu drepturi depline al familiei. Nu voi permite să te comporți așa față de ea, ca față de mama ei. Dar ce legătură are mama mea cu asta? Olesea a auzit ultima parte a conversației, a pus bolul cu gheață lângă Milena și s-a așezat la locul ei. Nici o legătură. Fiul, ca de obicei, este de partea ta. Uită cine este mama ta. Milena s-a ridicat, a aruncat șervețelul pe masă și a ieșit. Evgeni Vasilievici, cerându-și scuze, a mers după soție. Așadar, ce legătură are mama? Credeam că știi. Despre ce? Despre faptul că mama ta a folosit-o pe a mea ca servitoare și a povestit despre asta la fiecare colț. Știu. Deși eram sigură că toate acestea sunt mai mult bârfe decât adevăr. Mama nu mi-a spus niciodată despre asta. Dacă știai, de ce ai tăcut? Eu am aflat la nuntă. Veronica a povestit. Mai degrabă a întrebat cum am putut să mă căsătoresc cu fiica unei servitoare. El a îmbrățișat-o brusc pe soție și a sărutat-o. Îi plăceai mereu. Ea te-a plăcut din clasa a 7-a. Nu am observat. El a sărutat-o din nou pe Olesea pe buze. Desigur, erai ocupat cu mine. Ea a râs și s-a așezat pe genunchii soțului. Poate să dormim? A început să se foiască pe genunchii lui. Hai să mergem. El a ridicat-o în brațe și, împinând scaunul cu piciorul, a spus, ți-am spus astăzi că te iubesc. Astăzi doar de 10 ori. Olesea s-a lipit de gâtul lui cu buzele. Ei bine, atunci. Te iubesc foarte mult. Și eu te iubesc. Olesea și-a deschis ochii și s-a întins dulce. Astăzi mai pot să le nevesc, să mă răsfăț în pat.
În câteva zile va începe școala, va trebui să se trezească devreme. Mâine vor merge să vadă apartamentul pe care Chiril și tatăl l-au ales pentru ei. Lisiță, soare, nu-i așa? S-a întors la sunetul vocii lui. Te-ai trezit de mult? Nu chiar. El s-a așezat pe pat. Ce s-a întâmplat? Chiril? Olese a simțit că soțul ei este oarecum tensionat. Mama insistă să locuim aici în timpul studiilor. Dar Evgeni Vasilievici a ales deja un apartament pentru noi. El crede, de asemenea, că până nu am început să câștigăm, ar fi mai bine să rămânem acasă. Putem găsi un loc de muncă pe care să-l putem combina cu studiile. Olesea. Totul este clar cu tine. Mama a spus, iar tu ești fericit? Vrei să facă din mine o servitoare? Nu-i voi ierta niciodată cum s-a purtat cu mama mea. Voi vorbi cu ea. Nu va îndrăzni să se comporte așa cu tine, dar tu înțelegi și singură că așa va fi mai bine. Desigur, Olesea a fost crescută în lux și bogăție. Sincer, aproape că nu știa să gătească. Totul făcea mama, iar ei aveau o ajutoare pe care tatăl o impunea. Dar în viața personală, toate treburile casnice erau pe umerii mamei, iar ea îi plăcea. Încerca să o implice și pe fiică, să o ajute cu treburile, dar Olesea, deși o iubea foarte mult pe mama, nu iubea să facă curățenie și să gătească. Bine, vom vedea. Te iubesc, lisiță. Hai să mergem la micul dejun. Milena nu s-a coborât la micul dejun, preferând să mănânce în camera ei. Micul dejun a trecut liniștit. Chiril și Olesea se odihneau pe canapea, uitându-se la un film, când în sală a intrat Milena. Dragi mei, mâine seara avem o mică petrecere cu ocazia întoarcerii voastre. Vă rog să nu întârziați. Da, și trebuie să cumva să o consolidăm pe Olesea ca nou membru al familiei. Olesea își punea cerceii pe care mama i-a lăsat-o, când s-a apropiat Chiril. Ei bine, ești gata? Dacă sunt sinceră, nu-mi vine deloc să merg. Mama se va supăra. S-a străduit atât de mult să organizeze o seară minunată. Da, știe să facă asta. Ca de obicei, s-au adunat toți cei mai de seamă din societate. Cânta muzică live. Sala de banchet era plină de aroma parfumurilor scumpe și strălucirea bijuteriilor. Ia-o pe draga mea noră. Milena, fără să atingă buzele, făcea ca și cum o sărută pe obraz. Hai, dragă, te așteptăm doar pe tine. A luat-o pe Chiril de braț și, fără să mai acorde atenție Olesei, l-a condus spre un grup de bărbați care stăteau deoparte. Olesea a rămas lăsată de izbeliște. Era ciudat. Se obișnuise cu astfel de seri, mama organiza adesea astfel de recepții la insistențele tatălui. Tatăl iubea să facă spectacol, iar acum se simțea de parcă nu avea loc. Se pare că tocmai pentru asta a fost organizată această petrecere. Nimeni nu-i acorda atenție. Ei bine, dragă, te comporti ca o rudă săracă. A spus Me cu voce tare. Hai să bem un pahar de șampanie. Chiril vorbea despre ceva cu tatăl său și partenerii săi de afaceri. Olesea știa că aceasta este o parte din viața lui, că el va moșteni imperiul tatălui, iar ea nu avea ce căuta aici. Te plictisești? S-a apropiat de ea Veronica cu prietenele. Într-o rochie de seară scurtă, decolteul deschis era împodobit cu un colier din safire și diamante. Observând privirea Olesei, a zâmbit. Părinții i-au dăruit-o cu ocazia împlinirii a 18 ani. Superbă, nu-i așa? Olesea a dat din cap și și-a lăsat privirea în jos. Nu era deloc invidioasă. Era supărător să vadă cu cât dispreț o privesc fetele. Îmi pare rău că părinții tăi nu își mai pot permite asta. Nu-i nimic. Acum am un soț pentru asta. Mă tem că soacra ta nu-l va lăsa să se desprindă de fusta ei. Veronica a zâmbit sarcastic. Asta vom vedea. Olesea s-a întors și, sub chicoteli, s-a îndreptat spre canapelele unde stătea soțul ei. Unde te duci? Milena a oprit-o pe jumătate de drum, iar eu mă duc la Chiril. Mă doare capul. Atunci du-te să te odihnești, iar lui Chiril trebuie să acumuleze experiență, să-și facă relații de afaceri, trebuie să se integreze treptat în afacerea tatălui, tu doar îi vei sta în cale. Dar nu fi proastă, a șoptit Milena, trecutul tău doar îi va împiedica cariera. Ce crezi? Te-ai căsătorit cu fiul meu, porți numele nostru, și asta e tot? Și toată lumea a uitat de tatăl tău? Nu, drăguță. Olesea tăcea. Dacă Milena a vrut să o pună la punct, a reușit perfect. Ce faci?
Kiril a intrat în dormitorul lor la aproximativ 40 de minute după ce ea a plecat. Îmi adun lucrurile. Ce lucruri? Ce s-a întâmplat? Lisiță? Pleacă la hotel, iar mai departe. Bijuteriile mamei sunt suficiente chiar și pentru a cumpăra un apartament. Nu vreau să locuiesc sub același acoperiș cu mama ta. Ce a mai făcut acum? Da, ea a organizat această seară pentru a mă umili din nou. Olesea și-a șters o lacrimă. Ești cu mine sau cum? Desigur, sunt cu tine. Dar așteaptă. Poate ar trebui să așteptăm până dimineața? Nu vreau. Dacă plecăm acum, înseamnă că mama va câștiga. Va obține ceea ce a vrut. Putem rămâne și face în așa fel încât să-i pară rău pentru comportamentul ei. Olesea l-a privit cu interes pe soțul ei. Cum așa? Nu știu. Trebuie să ne gândim. În primul rând, să ne recuperăm mama ta. Mama nu se va întoarce niciodată. Să mai suportăm umilința? Nu, nu voi permite asta. Mâine voi vorbi cu tatăl și vom găsi o soluție. Cu tatăl? El nu va merge niciodată împotriva mamei tale. Nu mă amuza. El va ajuta. Kiril a zâmbit. Crede-mă. Dimineața, în biroul lui Evgeni Vasilievici, a avut loc o discuție între tată și fiu. Olesea tăcea și îl asculta pe soțul ei, deci cândva ea era cea care comanda acest băiat. Încă din grădiniță, ea a fost cea principală în cuplul lor, iar el o asculta fără intare. Iar acum ea stătea modest pe canapea, ascultându-le pe soțul ei, care s-a transformat deja într-un adevărat bărbat, capabil să se apere atât pe sine, cât și pe ea. Te rog doar să ne sprijini, tată. Dar cât timp mai poți suporta o astfel de atitudine? Ea te șterge pe picioare. De ce suporți toate acestea? Te privește pe tine? Evgeni Vasilievici s-a uitat cu bunătate la fiul său. Milena, desigur, a exagerat. S-a întors spre Olesea și a spus: îmi pare rău, draga mea, nu știam despre Svelana. Crede-mă, nu aș fi permis niciodată asta. Și, adresându-se fiului său, a spus: ce vrei? Și Kiril i-a povestit despre planul său, tatăl a dat din cap din când în când și a zâmbit. Cred că asta îi va tăia din aere mamei tale. Dar promite-mi că mândria ei nu va avea de suferit. Tată, dar ea este mama mea. Exact, nu uita asta. A trecut o lună. În tot acest timp, Olesea a suportat atacurile lui Milena, care nu i-a dat o zi de odihnă, amintindu-i că doar datorită ei, binefăcătoarei, Olesea studiază la un institut de prestigiu și, în general, trăiește fără a se refuza nimic. Apoi, dintr-o dată, tatăl s-a îmbolnăvit. El a adunat pe toată lumea în biroul său și a anunțat că nu va mai putea conduce afacerea singur, așa că fiul va trebui să preia totul în mâinile sale. Da, el este încă foarte tânăr, dar aceasta este o măsură forțată. Desigur, cât timp va putea, îl va ajuta. A semnat deja toate documentele necesare și, desigur, cere să aibă grijă de mamă, când nu va mai fi. Toți au stat tăcuți, șocați de această veste. Milena nu a înțeles imediat ce s-a întâmplat. Medicii spun că nu mai rămâne mult de trăit, a spus tatăl cu o voce tristă. Va trebui să devii capul familiei. Dar eu? Milena și-a strâns mâinile. Dragă, a spus cu încredere Kiril, punând accent pe numele nurorii. Niciodată nu te vor lăsa. După moartea mea, o parte din profit îți va reveni. Vei putea continua să duci stilul de viață pe care l-ai dus întotdeauna. Kiril l-a îmbrățișat pe tată, ascunzând un zâmbet care a apărut pe fața lui. Olesea stătea modest pe marginea scaunului, lăsând lacrimi să-i curgă. Asta e o nebunie. Milena s-a ridicat de pe scaun și a ieșit din birou. Evgeni Vasilievici s-a făcut brusc serios. Am mers prea departe. Nu trebuia să facem asta. Nu-ți face griji, tată. Câteva luni și cu siguranță vei anunța despre minunata ta vindecare. În acea seară, la cină, când s-a adunat toată familia, Milena, ca de obicei, a condus balul. Dragă, spune bucătarului să servească felul principal puțin mai devreme. S-a uitat de sus la nora ei. Olesea a rezistat privirii ei. Gândește-te, dragă. Olesea a zâmbit larg. Ar trebui să găsim un alt personal. Dacă acesta nu își îndeplinește obligațiile, și eu trebuie să alerg la bucătărie. Kiril a dat din cap, având dificultăți în a-și stăpâni râsul. Milena a palidit, realizând brusc că soțul ei, prin cuvintele sale, i-a luat puterea de a conduce și a transferat frâiele acestei fetițe, care doar datorită ei stătea la această masă.
A dat din cap economistei și a aruncat o privire disprețuitoare către Olesea, ultima reușind să reziste privirii soacrei. Aș dori să o invit pe mama mea. Ești de acord, Kiril? Da, așa. Și Milena nu va putea să conteste nimic. Olesea s-a gândit brusc dacă nu s-a jucat prea mult, dar a simțit cum mâna soțului îi strânge ușor degetele. Ești de acord, tată? Mama, ei bine, acum ești stăpânul acestei case, tu trebuie să iei decizia. Evgeni Vasilievici a zâmbit călduros și trist fiului său. Milena a vrut să conteste, dar tocmai în acel moment imperiul ei, în care doar i-a dictat tuturor condițiile, se prăbușea. Invocând o durere de cap, a ieșit de la masă și s-a îndreptat spre dormitor. Mă tem că am mers prea departe. Evgeni Vasilievici părea foarte supărat. Nu-ți face griji, tată. Mai ai puțin de răbdat. Poate că mama va începe să te trateze cu totul diferit. Au trecut câteva luni. Milena nu a mai încercat să-și umilească Nora, înțelegând perfect că aceasta îi va putea răspunde la fel. Kiril, tatăl, a început să o ia mai des cu el la birou. Jocul este joc, dar fiului îi era într-adevăr timpul să se integreze în afacerea de familie și să învețe să câștige singur. Acum avea o familie a lui. Olesea s-a comportat modest, dar nu s-a lăsat mai prejos. Uneori, când Milena se pierdea în gânduri și începea să o comande, privind-o de sus, aceasta îi întâmpina privirea cu curaj. Îmi pare rău, dar aceasta este munca unei menajere. Dacă ea a făcut o treabă proastă în camera dumneavoastră, o voi da afară. Milena și-a mușcat limba. Nu e nevoie. Mă voi descurca eu cu menajera. Cum doriți. Olesea pleca cu un aer de învingătoare. Și iată că, în ajunul anului nou, tatăl familiei a convocat un consiliu familial. Milena mergea spre biroul soțului ca spre o execuție. Dragi mei, am făcut o nouă examinare, a început Evgeni Vasilievici. Toți așteptau în tăcere continuarea. S-a dovedit că prima examinare a dat o eroare. Milena a răsuflat ușurată. Fiul s-a ridicat de pe scaun, dar tu ai făcut o treabă excelentă cu responsabilitățile tale. Mai mult, am realizat că am crescut o succesiune demnă. Și de astăzi devii mâna mea dreaptă. Draga mea, fiul nostru a crescut și s-a transformat într-un adevărat bărbat. S-a adresat soției. Cred că merită un cămin familial al lui. Despre ce vorbești? Despre faptul că este timpul să trăiască o viață proprie, fără noi. Milena a vrut să conteste, dar a realizat că, după ce fiul va pleca cu soția lui, va deveni din nou stăpână de drept. A zâmbit sincer la soția fiului pentru prima dată. Da, ai dreptate, dragul meu, copiii sunt într-adevăr pregătiți pentru o viață independentă. O lună mai târziu, Olesea și aranja lucrurile pe rafturile noi. Da, părinții lui Kiril au ajutat la cumpărarea casei, dar de aici înainte se descurcă singuri. Ea a convins-o pe mamă să se întoarcă sub pretextul că nu are pe cine să învețe să gătească. Desigur, Svelana a cedat și a venit la fiica ei, imediat subliniind că nu va rămâne mult, ci doar pentru a-i transmite toate cunoștințele ei. De fapt, Svelana era cu adevărat fericită fără tot acest fast și fără a arunca praf în ochi. A trăit atât de mult sub un soț care îi dicta cum să trăiască, cum să vorbească, în ce să se îmbrace, cum să se comporte și cu cine să se împrietenească, încât, în sfârșit, s-a simțit cu adevărat fericită și liberă. Nu voia ca viața fiicei ei să devină la fel ca a ei cu Serghei, dar, văzând cum tinerii se respectă și se iubesc, s-a liniștit. Mai mult, la una dintre cinele la care tinerii i-au invitat și pe părinții lui Kiril, s-au împăcat cu Milena. A fost o mare surpriză pentru Svelana când Milena, în mijlocul cinei, a ridicat un pahar și s-a scuzat în fața tuturor celor adunați, atât în fața ei, cât și în fața Olesei. Iertați-mă, dragi, am realizat recent cât de repede se poate pierde totul. Deja târziu în noapte, stând lângă șemineu cu un pahar de vin, ambele femei și-au amintit brusc cum copiii lor mergeau împreună la grădiniță. Dacă va fi o nepoată, vreau să fie la fel ca fiica ta, la fel de luptătoare și sociabilă. Milena a gustat vinul și deja voia să-și strâmbe gura, pentru că era ieftin și acru, dar și-a amintit că se află în casa fiului ei și a tăcut. Cu câteva luni în urmă, viața i-a oferit o lecție minunată. A realizat brusc că fără soțul de care și-a șters picioarele toată viața, crezând că ea l-a făcut pe el ceea ce este acum și că el ar trebui să-i fie recunoscător toată viața. Că fără el nu este nimeni și nu se numește niciun fel. Că dacă nu ar fi fost soțul, nu ar fi avut niciun statut în societate și nu ar fi fost parte din această societate.
A înțeles că cu un simplu gest poate ajunge pe stradă. Desigur, nu avea nicio îndoială că Jane nu o va lăsa niciodată fără un ban. Dar dacă acum este soția unui om de afaceri bogat și respectat de toți, ar putea deveni pur și simplu o rudă săracă pentru proprii ei copii. A realizat brusc Svetlana, care într-o zi a pierdut totul: soțul, numele, prietenii și cardul bancar, și a rămas singură. Cel mai mult pe lume, Milena se temea să rămână singură. A realizat brusc toate prietenele ei, fostele prietene ale Svetlanei, care apreciau doar contul bancar al soțului. De ce să căutăm departe? Ea însăși se împrietenise doar cu cei de care avea avantaj, nu cu cei cu care era interesant. Se învârtea doar în jurul celor care erau de același nivel cu ea și nu și-a permis niciodată să coboare standardele, nu putea să piardă totul. Olesea i-a dat o lecție valoroasă. Doamne, cât de bine că Jane, soțul ei iubit și subestimat, este viu și sănătos. Și, deși privea cu superioritate pe toți cei pe care nu îi considera demni, tot așa continua să comande servitorilor. A învățat să aprecieze soțul, fără de care ea însăși nu valora nimic. Chiar a început cursuri de gătit pentru a învăța să prepare cina pentru soț. Și a mai luat un câine, cu care se plimba cu plăcere și pe care îl comanda. Svetlana a cerut divorțul, iar după 2 ani s-a recăsătorit cu un simplu muncitor de la fabrică, care nu îi păsa deloc ce butonii erau la modă în acel sezon și că rochia femeii sale preferate nu era din noua colecție franceză. Kiril și Olesea au terminat facultatea cu diplome de excelență. Olesea a decis că nu va sta niciodată pe umerii soțului ei și, cu permisiunea mamei, vânzând o parte din bijuterii, a deschis propria firmă. Kiril lucrează în imperiul tatălui său și are toate șansele să devină un magnat al construcțiilor, la fel ca tatăl său. Sub conducerea lui, compania subsidiară va putea, în câțiva ani, să concureze cu firma principală.